Mai spate, mai spate. Pune-le un metru în spate, că n-au voie atât. Un metru în spate. Un pic mai în spate, Că e periculos. Noi suntem mai speciali, hai. Da, avem nevoi speciale. Puși bine. Nu pi. Da. Îi dă fiul, că îi dă fiul care nu numai. Perfect. Oh! Dai prost, dă. Oh! Poate. Spate, ăla e. E prost? Da. E prost? E prost? E prost? Da. E prost. Nu contează. Spate. Dai! Dai, Rupe-l. arde-l. Dă-i în armă. Release. Dai, în spate. Acum bagă-te. Spate! Bun, aș bate joc de el. Aș bate joc. Măi, nu, s-a enervat. Ți-ar da punctul. S-a enervat că i-ați dat punctul, doar ca să știi. Scuze eu. Ar trebui să fii patriot, nu știu cum să zic. Andrei? Da? Asta e produs pentru multă putere când dă spul. Este mișcat. Asta se panichează polonezul. Da, bă, uite un pic. Nici nu mai merge receiver. Nu mai merge receiver. Ba da, nu merge arma. Nu, nici receiver nu merge. Ba da, merge. Nu merge. Are momente, uite un pic cum face la telecomandă. Îi dă palme la telecomandă. Ce-am? No, uite-l puțin. S-a panicat rău. Dă-i în față, bagă într-o perete. Degeaba. Dar nu a dat nimic. Ba, da, A dat în placă. nu, aia e veche. Dar asta mai mult de pe... Asta mai mult decât mă. Dai, fără mână! Stop! Hai la ușă! Da, da.